Avem o grămadă copii afară, care vreau să le ofer din partea mea platul. Mamă, stai că te filmez încoace. Ăla de scenă. Eu pot să mai țin un plat. Mergeți, facem o masă. Hai mă, să luăm asta, veniți încoa. Dar nu iese. Mergem afară, copii, da? Care masă? Care masă? Ce masă? Trebuie masă. Nu merge aia. Hai loc acolo. Unde? Hai!